Bună seara, dragi copii! Și bine ați revenit la Gura Sobei, la o nouă poveste. În seara aceasta vă voi spune o poveste simplă. Povestea noastră este veche. S-a întâmplat cu mulți ani în urmă. Este despre un băiețel. Nici noi mai cunoaștem numele și nici măcar nu contează. Ceea ce știm sigur este ce s-a întâmplat într-o zi din viața acestui băiețel. Pe când stătea el liniștit pe băncuța din parc și aștepta ceva. Sau pe cineva. Nici asta nu mai știm. Stătea băiețelul nostru liniștit când, deodată, a văzut că s-au apropiat de el doi băieți mai mari. Pentru că, nu-i așa, mereu băieții mai mari au mai mult curaj. După cum vedeți, nici numele băieților nu îl mai știm. Nici asta nu contează. I-au spus ceva rău băiețelului nostru? L-au lovit? I-au luat ceva din gentuță? Nu știm. Cert este că nu au făcut ceva bun. O știm de la un trecător care l-a văzut roșu de atâta plâns și sughițând. Este adevărat, băiețelul nostru nu purta cele mai frumoase haine care există. De fapt, hainele lui erau cam ponosite. Dar bine că erau hainele ponosite și nu sufletul său. Nu avea băiețelul nostru nici cele mai noi și moderne jucării. Ținea în mânuță doar o mașinuță care își pierduse culoarea, atât de folosită fusese. Dar ce folos ar avea cele mai scumpe jucării dacă ar sta aruncate într-un dulap scump și nimeni nu s-ar juca cu ele pentru că ar fi înlocuite de un telefon scump? Nici măcar pachetelul pe care băiețelul îl avea în geantă nu conținea ceva sofisticat, dar fusese împachetat cu dragoste de bunica lui. Ce dacă ar fi avut ceva scump și delicios, dacă nu ar fi știut care este valoarea adevărată a acestuia, și anume dragostea cu care a fost făcut. Băiețelul nostru avea ceva ce alții nu aveau, sau poate nici acum nu au. Fericirea lucrurilor mărunte. Știa cât de important era tot ceea ce avea. Știa cât de mult muncise tatăl său să-i cumpere o astfel de mașinuță și, pentru el, era cea mai frumoasă jucărie care exista. Știa chiar și de cât de important este un corp sănătos. De aceea nu-l interesa cum este îmbrăcat. Și, bineînțeles, știa cât de norocos este să o aibă pe bunica lui alături. Pentru că deja îi lipsea bunicul, care plecase la înger cu ceva timp în urmă. Știa băiețelul din povestea noastră că cele mai frumoase și valoroase lucruri în viață nu se cumpără, se simt. Oare noi știm? Mă bucur că ați fost alături de mine și în seara aceasta. Acum vă urez noapte bună, somn ușor și vise pufoase, dragi copii. Să creșteți mari!